am citit ceva extraordinar de frumos pe care vreau să-l împărtășesc cu tine. El, adică Isus, nu a văzut rugăciunea ca pe o metodă de schimb, ci mai degrabă ca pe timp petrecut cu Tatăl Său. Acesta este felul în care ar trebui să vedem rugăciunea. Un timp prețios petrecut cu Dumnezeu în care pur și simplu ne bucurăm de compania Sa. Cât de minunat poate să fie să-ți dai seama că de fapt tu când te rogi, stai acolo cu Dumnezeu la povești. Doamne, îți mulțumesc, Tată din ceruri, că mă primești la masa Ta. Îți mulțumesc că m-ai făcut unul dintre copiii Tăi și mulțumesc că îmi dai posibilitatea în fiecare zi și în fiecare clipă de a sta la povești cu Tine. Doamne, nu poate fi ceva mai frumos pe această lume decât să știu că în momentul în care îmi închid ochii, îmi încrucișez degetele și mă închin înaintea Ta, nu este altceva decât un timp prețios petrecut cu Tine. Îți mulțumesc că mi-asculți rugăciunile, îți mulțumesc că mă primești în casa Ta. Îți mulțumesc, Doamne, pentru tot ceea ce mă faci să descoper zi de zi. Doamne, a Ta să fie slava și împărăția pe veci. Amin.